Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Astăzi suntem aici cu George și cu prietenul meu cel mai bun, Dani. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. George, stai pe la tărea așa, mă, nu mai cădem la voi. Băi, am intrat deja, băi. Dați bă și voi un semn. Puneți și voi ceva. Bună! Salut! Chiar așa te-a fost tu cu fanii, George? Băi, copile, băi. Gata, eu... Bă, voi nu știți să faceți un parcurs de 2 bani, mă? Bă, uitați-vă la mine cum se face. Ce mai întâmplă? Și unde-i? Ah. Ce faci, frate? Văd că la mine. Pe buneale ți mai aveai ceva de viață. Bă, dacă te să-mi lua, bă! Nu te doare. Nu te doare. Șmechere. Ha, bă, ai luat, mă. Vezi, poate furt-o din chest. Acum, coporul, coșii, târmă copul. Păi stai puțin, Dane. Stai puțin, bă, tu, Dane, că l-am omorât din greșeală. A luat foc și i-a intrat o sabie și a murit. Hai să ne luăm lemn să ne facem propria noastră casă, vezi? Au, stai, mă, cu mine. Bine, hai să mergem. Hai, cine vine cu mine? Stai un pic că las și eu ăsta și vin. Haide, treceți încoa. Parcurs, dă-ne după să bea. Cine a tras? Eu n-a tras să-ți-a... Bă, ce parcurs faceți voi, bă! Băi, fiți atenți. Uite, așa se face. Excelent. Bă, ce călămâri, așa se face. Parcurs excelent. Nu. Bă, eu mor aici. Eu mă arunc în apă. De unde e apa? Nu știu. Și atunci... Gata, eu n-am mai la por. În apă invizibilă. Mă Uite, bag în apă! apă. Apă! Am găsit apă, gata. M-am uscat până. Te-ai uscat. Te-ai uscat. Acum, bă, să nu mai băgăm în casă pe George că miroase a câine plouat. Nu pot da câine plouat, numai un pic așa. Aroma lui de dimineață. Păi Da. da, se mai întâmplă. Hai, bă, să luăm căulul ăsta. Stai un pic. Dar eu unde sunt? Poftim. Bă, Păi și tu spărgeai. Ți-am dat un cadou de la mine. Bă, dar lasă-mi-l mie pe ăsta. Bă, dar ne lasă-mă mie pe ăsta, că Dar ție unde ți l-am dat pe sunteți? celălalt. tipul cu iron, eu sunt tipul cu colul. Știi bine asta. Gata. Eu sunt tipul cu diamondul și cu căulul. Și cu aurul și cu mai multe. Bă, ce zici, mă? Bă, vezi că vă lovesc ca umări, vă dau și... Ei, dar eu n-am nimica. Ei, Păi nu te-ai făcut săbii? nu. Păi tu și mai. Da. Ei. Ia lemn, poți lemn. Elene lui. Lui Elene. M-am bulovat. Au, gata. Te dau, bă, tu nu înțelegi. Am murit. Fraiere. Cum Ei, sunt tot. cine dă cap? Ăsta. Stai cu minte, Dani. Gata, ba, și plouat, gata. El n-are haine, așa că miroase a câine plouat. Hai, Dani, să ne facem o casă. Bă, dar vezi să-mi fac și o lemnă ca lumea. Păi și eu mi-l fac acum. Eu îmi fac un chest unde să-mi pun itemele. Au. Bă, dar voi muriți de o grămadă de ori. Aoleu, mă, ce mă disperă. Bă, cine poate să-mi dai bețe? De ce? Că n-am. Unde le vrei bețele? Unde o fi? Nu mă, lasă-mă. Câteva. Câteva în fund vrei. Hai mă, nu fi. Ce mă, păi vrei bețe? Eu nu am. Cine are, Dani? Dani, el, pentru că el poate să-și facă. E, dar, bă, ce, tu nu poți să faci mă. Păi nu pot pentru că eu am inventarul plin. Vei fost lemn, George, ia lemn și poți. Da. Păi cu ce? Nu știu. Păi 64 de stacuri. Prelucrează-ți lemnul. Da. Nu știe Minecraft-ul. Bă, el e leneș. Dane. Dane. Eu cred că îi le bat din altă parte. George, ți le bag în chest. Ce faci acolo? Eu? Stau. Au, m-a plouat. Bă, gata, acum niciunul nu mai stă în casă. Nici eu, nici voi, nimic, stăm afară.
Că miroase mea câini ploați. Care a fost ăsta? Că îl tau acum. Hai să ne facem casa. Ieși, aici e casa mea. Pleacă. Bine, Marci. aici am fac eu cabana. Marci. Că e casa mea aici. Casa mea e aici. Parcur! Avem destul lemn, da? Zic eu. Mi-a venit o idee. Acum trebuie să sparg totul. Mulțumesc. Pleacă, mă! Mulțumesc. Bă, de ce dai? Stivule. Stivănescule. Pleacă. Cum ai dat și Ieși, tu? Herobrine-ule. Cum ai dat și tu? Dar eu am dat cu o sădeață, n-am dat cu Dar sabia. e rebel, știai? Că George e rebel. Mamă. Știai că asta e noua mea casă? E, tu mă poți. Da, fă-ți. Să-și facă, dar ce asta? Dar de unde luați lemnul ăla așa? Din ce? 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 Și mie nu mi-ați lăsat nimic, ane. Bă, era o grămadă de lemn. Ei, era. Ai lemn pentru 3 vieți. Nu mai încă. Lasă, Dani. Lasă, Dani. Acum m-am enervat și mă duc să omor porci. A, bă, dar mai lasă bă și pentru Crăciun. Nu. Lasă-l mă că mănâncă totul să pleacă. Da. Am tăiat alte porcuri și cum am mâncat și am mai stat să-l facem la gătare. El e canibal, cred că din The Forest. Multiplayer. Da. Gata, mă. Deci, porc. Bă, Dane, eu credeam că faci niște inscripții de alea de faraoni acolo. Da. Ce fel arată casa. Pe habar n-ai să faci design-ul la o casă. Bă, taci din gură. Păi, pentru că eu stăteam pe muntele ăsta și uite cum se vedea. Uite. Dar nu pot să fie cu filmare, da? Da. Au vorbit. 8 tale vreau. Eu trebuie să-l iau. Bă, vezi, poate să nu mai bine nu-ți mai zic, că-ți dau idei. Nu, bă. Ce? Treaba mea. Treaba mea nu-i treaba ta. Bă, dar e biciclul jos, să facem ciclu? Da, e acolo. Da, faci un turnal. Mie? Nu, pentru mine. Credea că mie mi-l faci, bă. Păi eu am înțeles. Îți fac un furnal. Păi așa am auzit și eu. Să moară Franța, că n-am înțeles. Moară Franța. Dar Franța cine? Întrebare cu omule. Omule! Omule, țăranule! Da, chiar că. Ce faci, bă? Stai mă cu minte. Că... Stai mă cu minte, Alex. Da, Ne pleacă. vezi cum ești? Pleacă, că tu îmi strici Că nu-ți casa. fac ție nimic, eu iau de-astea. Ce e? Ia-mă o lopată de aici când te... Ai, credeam că e pământ. Acum marci. Că nu vreau să am vizitatori. Da, nu vreau să văd casă. Că după aia intră în parchet. Și vin vierni. Da. Vin vierni, sărani. Asta e dragon. Da. Îl mănâncă pe ăsta, pe... Orice pot Bă, dar nu mai lua bădicea din fața casei mele, care o să o facă. Hai, pleacă. viitoarea. Da. Pleacă, mă, tu nu înțelegi? Ile! Pleacă, mă, din... Coboar Bă, copile! dar ia-mă din altă parte. Copile! Ia-mă din altă parte. Hai, iau din altă parte. Uși, că- hai, ia de la Dani. Ia de la Dani. Minte. Ia de la Dani. Așa, acolo. Să nu te mai văd. Că te bat. Și spui și TNT-uri în mine. De fapt, nu hackerul. Că dacă aveam, o să... Ca așa nu mai trebuie. Da. Vezi că-ți văd numele. Dacă vii la mine... Nu mai pot eu când ești un cubuleț. Hai cu minte, George. George, tu și să stați. Ia mai lasă-mă pe el. George! N-am fost eu. Alex a Da. fost. Dar vă putem abține. Gata, nu mai dau. Nu mai joc, că tu
nu știu că tu vă știi de astea, dar înțeleg limita. Care Păi chiar așa. Care-i limita, dar chiar că... Fac o casă ca un cârnat. Acum ai enervat, bă. Bă, fac o casă... Bă, cârnaților, nu mai vorbiți urât. Sărănățoiule. Bă, salam sățesc. Băi, salam. Salam, ța, regedam, ța. Îl chemăm pe Salam aici. Ne dansează. Da, dansează la bar. Pentru Dani. Dani Mocanu. Da, cântă pentru băieții care știu să facă banul. Banii de cum cânti pentru băieții care știu să facă bani? Eu nu știu. Nu. Bă, cred că el... Bă, cred că... Noi când eram născut, cred că noi când eram în burtă la mamele noastre, el cred că făcea rap. Da, cânta, m-ați băgat la închisoare, nu ați să vă iert vreodată. Dar și în burtă la... Hai că asta cânta. El, asta era melodia lui preferată. Orangutanule. Morangutanul. Bă, morangutanule, bă. Ai noroc că te pune. Și o să încheiem aici episodul. Vă rog frumos să dați like, să vă abonați. Pa!